Salut! După ce am discutat despre regula celor 50 de centimetri și am văzut cât de important este ca în interiorul tabloului legăturile dintre SPD și reglata de împământare și respectiv dintre SPD și NCB-ul din amonte să fie cât mai scurte, astăzi aș vrea să vorbim despre coordonarea dintre SPD-uri, să vedem de ce este atât de important să respectăm distanța de 10 metri. După cum vedeți în această planșă, avem un SPD de tip 1, urmează un SPD de tip 2 și un SPD de tip 3. Aceste dispozitive sunt concepute să gestioneze nivele diferite de energie, dacă ne referim la o lovitură de trăsnet. Tipul 1, după cum se vede și după secțiunea minimă a conductorului care leagă SPD-ul la regleta de PE, vedem că este vorba de 16 mm pătrați, este clar că gestionează o energie destul de mare. La tipul 2 ajunge mai puțin energie, adică vorbim de un conductor de minim 10 mm pătrați care leagă SPD-ul la PE, și la SPD-ul de tip 3, care poate fi o priză cu protecție la supratensiuni tranzitorii sau un simplu varistor dintr-un UPS sau un televizor, este evident că este vorba de 2 mm, 2,5 mm pătrați, cât este secțiunea conductorului de împământare. Sigur că dacă ne uităm la această schemă, ne dăm seama că dacă am pune foarte aproape aceste trei dispozitive, care, după cum vedeți, sunt legate în paralel, toate trei ar încasa fix aceeași energie și cel de tip 3 s-ar arde instant, cel de tip 2 ar putea să se ardă sau nu. Singurul care ar rezista ar fi cel de tip 1, care este conceput special pentru lovituri directe sau apropiate, după cum vedeți în această planșă. În momentul în care respectăm distanța de 10 metri, nu este ca și cum ar fi lipite. Pe această distanță de 10 metri, tensiunea, impulsul se atenuează și ajunge la tipul 2 doar ce scapă de la tipul 1 și la tipul 3 ce rămâne de la tipul 2. Avem o funcționare corectă în acest caz și aceste dispozitive sunt coordonate. Dacă este să vedem regula esențială despre care am vorbit, minim 10 metri. De ce trebuie să facem asta? Pentru că cablul induce impedanță și ajută la distribuția energiei și la declanșarea corectă a etapelor de protecție. Dacă nu avem cei 10 metri între aceste dispozitive, tip 1, tip 2 și tip 3, putem să folosim dispozitive combinate, SPD de tip 1 plus 2 plus 3 sau 1 plus 2. Sigur că nu sunt la fel de eficiente ca aceste dispozitive separate, dacă am putea să respectăm această distanță de 10 metri. Dar sunt absolut ok. Ce greșeli putem face? SPD-ul de tip 2 pus lângă cel de tip 1 fără distanță. Sigur că impulsul de la trăsnet ar fi, după cum v-am spus, ar ajunge la fel pe cele două dispozitive și atunci ce folos ar mai fi că avem un dispozitiv tip 1 care rezistă la energie foarte mare și tip 2 care rezistă la mai puțină energie, nu rezistă la lovituri directe ale trăsnetului dacă sunt puse fix unul lângă altul și preiau fix aceeași energie. De asemenea, o greșeală foarte mare, după cum am mai spus și în alt video, să folosim conductorii lungi între ieșirea SPD-ului la PE. Acești conductori trebuie să fie cât mai scurți ca să nu inducă inductanță și curenți de care nu avem nevoie.
Și sigur că un SPD de tip 3 fără protecție în amonte e destul de, nu prea poate să facă mare lucru. Un SPD de tip 3, dacă nu are, ați văzut probabil tot felul de varistoare înnegrite prin televizoare sau prin alte dispozitive electronice, se întâmplă asta pentru că nu au avut protecție în amonte, au încasat un șoc destul de mare și s-au ars. De asemenea, una din greșeli este că se folosește o secțiune prea mică la PE a SPD-urilor. Sigur că dacă un SPD de tip 1 primește o lovitură directă sau apropiată a trăsătului și legătura lui la PE este de 6 mm pătrați, nu este deloc în regulă. Cam atât în acest video, sper că ne-am lămurit despre ce e vorba în regula celor 10 metri. Cum am mai spus, ce trebuie să reținem: o distanță de minim de 10 metri între SPD-ul de tip 1, SPD-ul de tip 2 și respectiv cel de tip 3 între ele, și respectiv secțiunea cablului să fie în funcție de tipul de SPD, minim 16 la tip 1, minim 10 la tip 2 și la tip 3 cât are priza. Și de asemenea trebuie să reținem ca acest conductor să fie cât mai scurt. Nu ne plimbăm cu acest conductor prin tot tabloul până ajungem la regleta de împământare, pentru că acest conductor funcționează ca o bobină la curenți foarte mari și ne poate provoca niște tensiuni suplimentare pe care nu ni le dorim. Cam atât în acest video, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.